și ăsta mic. Hai, vreau pachet. Haide. Hai pentru... Austeritate, hai. Vas mea gudește. Hai, slobozia! Haide, coada! Capul și coada, uite, slobozia. Ia tine aparatul și treacă și mama. Da? Hai, tati. Hai, tati, hai. Alexandru, treci în Aveți o lume? Hai, Micaela, treci aici în capul coadă. Dimineața! Ce așteaptă? Gica! La humor acolo! La oasnă. Hai, tati, tirața! Hai, Micaela, treci. Da. În capul, da, haide. Haide. Din ramea Dora doarme. Nu dorm ninga. Ia-ți plimbăm, dar mai hai. Grață. Fendi! El mai era sus, hai mă, că nu mai pot. Nu mai poate că doar. E greu. Bună dimineața! Haide, Să nu știi la noi! voi. Hai, Costel! Așteaptă Moscova. Noi ne-am spălat la 6. Despina s-a trezit? Despina, da, că am mâncat. Adevărat că am mâncat în bucătul. Hai, Tiberiu! Că mai trebuie că dau să ridic plătit. Mai bun obțin mâncarea ta. Da? Hai, Lali! Hai, Georgia! Trezi Niti. Niti! Mintele veste. Zâmbește, nu strânge buzele. Hai, Tiberiu. Hai mă, puțin, că-am uitat să ies. Păi da, Hai și luăm. Doamna Hagi, luați steagul puțin. Haideți pentru imaginea artistică! Lenuș, îți ofer brațul meu. Hai! Are trafic. Nu ca joacă știu. Ale nu știți în casă. Hai, Tiberiu. Hai, stai în capul. Dă-mi cameră. Bine, Tiberiu. doi la aici, doi la voi. Dicator, vai. Așa, mă! Este! Dei!
Mas pasila tingin lebas, yeah.